Salutare, salutare, dragilor și dragilor, și vă mulțumesc foarte mult pentru că ați decis să urmăriți acest video care va oferi niște explicații foarte profunde și revelatoare legate de marele mister al apariției noastre pe Terra. Toate acestea au fost transmise în iarna anului 1973, moment în care Elohim, adevărații noștri creatori umani din Biblie, au decis să-și trimită ultimul lor profet sau Mesia, acesta fiind Rael, fondatorul mișcării raeliene internaționale, încredințându-i mesajul final adresat umanității noastre, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit din linkul oferit în descriere. Dar iată ce i-a spus atunci lui Rael, reprezentantul de bază al Elohimilor, care este cunoscut și sub numele de Jehova în Biblie, în subcapitolul intitulat Oamenii nu puteau înțelege. În cartea lui Tobit, în Apocrifia, unul dintre roboții creatorilor, numit Rafael, a venit de asemenea să testeze reacțiile umanității față de creatorii lor. Odată ce și-a terminat misiunea, a plecat după ce a dovedit cine era. În toate zilele am fost văzut de voi, dar eu n-am mâncat, nici n-am băut, și numai ochilor voștri vi s-a părut aceasta. Scrieți într-o carte toate cele ce s-au săvârșit. Tobit 12:19-20. Toate acestea sunt ușor de văzut în scriere, dar încă o dată trebuie să încercați să înțelegeți. Îți voi spune ce este înțelepciunea și care este originea ei, și nu voi ascunde de tine misterul Elohimilor, dar voi revela de la începutul nașterii și voi aduce cunoștințele ei la lumină și nu voi trece pe alături de adevăr. Pildele lui Solomon 6:22. Atunci când timpul va veni, înțelepciunea, adică știința, care va permite tuturor acestora să se întâmple, va fi înțeleasă de omenire. Scrierile biblice vor fi dovada tuturor acestora. Măreția și frumusețea lucrurilor create ne dau o idee potrivită despre creatori. Pildele lui Solomon 13:5. Așa că este simplu să vezi adevărul, recunoscând creatorii prin observarea creațiilor lor. Și pe care dintre aceste lucruri ale Domnului care sunt văzute, nu vei înțelege că El este. Pildele lui Solomon 13:1. Pentru a evita să fie deranjați de ființele umane, creatorii și-au construit bazele pe munți înalți, acolo unde acum găsiți urme ale unor mari civilizații, în Himalaya și Peru, de exemplu, dar de asemenea și pe fundul mării. Treptat, stațiile montane au fost abandonate în favoarea celor submarine, mai puțin accesibile oamenilor. Creatorii care au fost exilați la început s-au ascuns în oceane. În ziua aceea, Jehova se va năpusti cu sabia sa grea, mare și puternică asupra Leviatanului, a șarpelui care fuge, și va nimici balaurul cel mare. Isaia 27:1. În acea perioadă, guvernul de pe planeta lor dorea să-i distrugă pe cei care creaseră oamenii. Nu le-a fost ușor să vadă clar printre toate acele minuni, așa că, bineînțeles, creatorii au fost divinizați și toate acestea transformate în ceva abstract, pentru că ființele umane nu erau capabile să înțeleagă fenomenele științifice. Și dacă dai cuiva care nu știe carte și îi zici, citește, el îți va răspunde, nu știu carte.
Isaia 29:12. Pentru multă vreme, omenirea a avut adevărul în mâinile sale, dar nu l-a putut înțelege până nu a fost suficient de evoluată științific pentru a-l decoda. Orice om este sălbatic în absența științei. Ieremia 10:14. Știința le-a permis creatorilor să creeze și le va permite ființelor umane să facă la fel. Jehova m-a zidit la începutul lucrărilor Lui, înainte de lucrările Lui cele mai de mult. Eu am fost din veac întemeiată de la început, înainte de a se fi făcut pământul. Când El a întemeiat cerurile, eu am fost acolo. Când El a pus hotar mării ca apele să nu mai treacă peste țărmuri, atunci eu eram ca un copil mic pe lângă El, veselindu-mă în fiecare zi și desfătându-mă fără încetare în fața Lui, dezmierdându-mă pe rotundul pământului Lui și găsindu-mi plăcerea printre fiii oamenilor. Pilde 8:22, 23, 27, 29, 31. Inteligența și știința, acestea sunt cele două virtuți care le-au permis creatorilor să creeze masa terestră, continentul originar și pe ființele umane pe care le-au lăsat pe El. Și acum această inteligență și acest spirit îndeamnă creierul uman să repete acțiunea creatorilor. Dintotdeauna a fost așa, oamenii au creat alți oameni ca și ei pe alte planete. Ciclul continuă, unii mor, alții le iau locul. Noi suntem creatorii voștri, iar voi veți crea alte umanități. Ceea ce este a mai fost și ceea ce va mai fi a mai fost și în alte vremuri. Ecleziastul 3:15. Animalele au fost de asemenea create și vor fi recreate, la fel ca și ființele umane, nici mai mult, nici mai puțin. Speciile care dispar vor trăi din nou atunci când veți ști cum să le recreați. Da, toți au un singur duh de viață, iar omul nu are nimic mai mult decât dobitocul și totul este deșertăciune. Ecleziastul 3:19. Noi, creatorii, ne vom arăta oficial doar dacă omenirea ne este recunoscătoare pentru faptul că am creat-o. Ne temem că ființele umane ar putea să ne poarte dușmănie, ceea ce nu putem accepta. Ne-ar plăcea să începem să avem contact cu voi și să vă dăm beneficiile considerabilului nostru avans în cunoștințe științifice, atâta timp cât putem fi siguri că nu vă veți întoarce împotriva noastră și că ne veți iubi la fel ca pe părinții voștri. Vai de cel ce se ceartă cu ziditorul său! Oare lutul zice olarului, ce faci tu? Și lucrul către meșter, tu nu ești iscusit? Vai de cel ce zice către părinte, pentru ce dai naștere? Isaia 45:9-10. Frica de a nu fi iubiți de către ființele umane i-a îndrumat pe creatorii voștri să vă permită să progresați științific de unii singuri, fără aproape niciun ajutor. Emblema pe care o vezi întipărită pe această mașină și pe costumul meu reprezintă adevărul. Este de asemenea și emblema evreilor, steaua lui David, care înseamnă ceea ce este deasupra este și de desubt, iar în centrul ei este svastica, care înseamnă că totul este ciclic, vârful devine fund și fundul devine vârf. Originea și destinul creatorilor și ale ființelor umane sunt similare și legate.
Nu știți voi, oare? N-ați auzit? Nu vi s-a spus oare de la început? N-ați înțeles voi oare ce vă învață întemeierea lumii? Isaia 40:21. Urme ale bazelor creatorilor de pe munții înalți sunt menționate în cartea lui Amos. El este cel care a întocmit munții și a făurit vântul. Amos 4:13. Creatorii aveau 7 baze cu totul, iar cele 7 candele sunt ochii lui Jehova, care cutreieră tot pământul. Amos 4:10. Aceasta este originea candelei ramificate în 7, sens care a fost pierdut. La început, în cartierele generale ale creatorilor, era un tablou de comandă cu 7 lumini semnalizatoare care le permiteau să stea în contact cu alte baze și cu naveta interplanetară care orbita Pământul. În Psalmii 138:4 și 6 este o aluzie la telepatie. Că încă nu este un cuvânt pe limba mea, o Jehova, Tu le-ai cunoscut pe toate și pe cele din urmă și pe cele de demult. Tu m-ai zidit și ai pus peste mine mâna Ta. Minunată este știința Ta, mai presus de mine, este prea înaltă și nu pot ajunge. În acele timpuri, telepatia era inimaginabilă, de unde și știința Ta este prea înaltă pentru mine. Astronomia și călătoriile interplanetare erau de asemenea de neimaginat atunci. Cel care numără mulțimea stelelor și dă tuturor numele lor, mare este Domnul nostru și mare este tăria Lui și priceperea Lui nu are hotar. Psalmii 146:4 și 5. Ființele umane erau de asemenea incapabile să înțeleagă telecomunicațiile. Cel ce trimite cuvântul său pământului, repede aleargă cuvântul lui. Psalmii 147:4 și 5. Acum atingem o turnură decisivă în opera creatorilor. S-au hotărât să lase omenirea să progreseze științific, fără să mai intervină direct. Ei au înțeles că au fost creați în același fel și că prin crearea unor ființe asemănătoare permit ciclului să continue. Dar mai întâi, cu intenția ca adevărul să fie răspândit pe glob, s-au decis să trimită un Mesia care să poată să comunice în toată lumea ceea ce oamenii lui Israel știau numai ei pe vremea aceea. Aceasta a fost în scopul pregătirii zilei în care misterul originar va fi explicat la lumina progresului științific, în alte cuvinte, revelația, așa că l-au anunțat. Și tu, Betleeme, Efrata, din tine va ieși stăpânitor peste Israel, iar obârșia lui este dintr-un început, din zilele veșniciei. El va fi voinic și va paște poporul prin puterea lui Jehova până la marginile pământului și el însuși va fi pacea noastră. Miheia 5:3 și 5. Bucură-te foarte, fiica Sionului, veselește-te, fiica Ierusalimului, căci iată, împăratul vine la tine, smerit și călare pe asin. El va vesti pacea popoarelor și împărăția lui se va întinde de la o mare până la alta. Zaharia 9:9 și 10. Și am încheiat citatul. Fraților, sper că ați găsit ca fascinant ceea ce tocmai ați urmărit. Eu mai am multe videouri de postat în viitor, așa că vă invit să vă abonați la canal
pe cei care nu ați făcut-o încă, deoarece postez în fiecare săptămână foarte des legat de Elohim și de revoluția mondială pe care o aduce mesajul acestora. Vă aștept și cu un like, un share și un comment, iar la final ar trebui să vă apară un playlist foarte interesant în partea stângă sus, pe care vă invit să-l parcurgeți când aveți timp, precum și un video invitațional în partea dreaptă, legat de următoarea întâlnire publică la care voi participa și eu, întâlnire la care sper să vă văd și pe voi. Alternativ, mă puteți contacta și pe Facebook sau WhatsApp, datele de contact fiind în descrierea acestui video. Vă pup și ne vedem în videoul următor.